După îndepărtarea materialului, pregătesc unghia naturală cu o pilă cu granulație de 100 pe 180. Pe sensul de rotație forward, ridic cuticula cu un bit mic lacrimă. Schimb pe sensul de rotație reverse pentru a ridica și mai bine cuticula. Îndepărtez cuticula cu o forfecuță specială de cuticule. Iar acum îmi finisez faldurile laterale cu un bit cilindru și cu puțină apă. După cum observați, cuticula este un pic cam aderentă, iar cu cât de mai mult, cu atât încă mai iese. Îmi degresez placa unghială cu cleaner. Șterg bine. Mi-aplic în strat pensulat rubber base. Am uscat la lampă pentru 30 de secunde. Iar cu Milky White îmi voi realiza apexul. Mai întâi am dat un strat pensulat pe care nu l-am uscat. Iar acum cu o bulinuță mai consistentă de material împing ușor spre zona de cuticulă. Trag spre faldurile laterale și spre vârful unghiei. Cu un liner așez frumos materialul să am cât mai puțin de pilit. Încep cu pașii de pilire. Pilesc zona de cuticulă la 45 de grade pentru a nu ne răni cu clienta. Zona de apex până în vârf. Pila mea o țin ușor pe diagonală. Sub unghie, pila la 45 de grade. Am despărfuit, bineînțeles, am degresat și mi-aplic nuanța Destiny de la Glitter-O cu o pensulă oval numărul 6. Aplic foarte atent. Am uscat primul strat 30 de secunde, iar acum aplic cel de-al doilea strat pe care l-am uscat 1 minut. Pe degetul inelar am lăsat nuanța de Milky White. Aplic un strat pensulat de rubber base pe care, bineînțeles, nu îl voi usca pentru că aplic un sticker. Și am nevoie de stratul acela de dispersie al bazei rubber. După ce am dezlipit stickerul, îl aplic pe unghiuță, îl așez foarte bine pentru că este toamnă încă. Pun și încă un sticker cu frunzuliță.
spot încă nu am uscat. După ce am aplicat designul, usuc. La final vom aplica un finish mat cu sclipici roz și mov. Acesta este un finish care nu necesită degresare. Se usucă în 1-2 minute la lampa LED. Și rezultatul final este acesta. Sper să vă placă!